Bună, dragii mei, și bine ați venit în bucătăria mea! Astăzi am o surpriză foarte mare pentru dumneavoastră și anume un doboș cu cremă originală de doboș, doar că vom folosi în loc de blaturi acești foarte subțiri biscuiți, fără prea mult zahăr. Zahăr adăugați după plăcere. Avem nevoie de 300 de grame de biscuiți, ceea ce înseamnă 72 de bucăți. Folosesc eu. Eu o să montez în această farfurie. Dumneavoastră montați unde doriți, în tavă, în orice vreți. Și astăzi m-am gândit să vă fac această super delicioasă rețetă de doboș cu biscuiți. Biscuiți digestivi, biscuiți de care doriți. De post puteți face, așa că să trecem la treabă. Am nevoie de 5 ouă întregi, pe care le voi bate cu zahărul. Ingredientele o să le găsiți în descrierea filmului, cu tot ceea ce trebuie. Și bat ouăle întregi cu puțină sare pentru gust, zahăr după gust de asemenea, 100, 120, 150, cât vă place de dulce, atâta puneți. Și mixez foarte bine. Într-o oală am pus apă la fiert, ca să nu ajungă vasul pe fundul apei. Și voi pune pe abur să se fiarbă, dar prima dată o să amestec puțin. Am amestecat puțin ouăle, acum le pun pe abur până creez o cremă mai groasă. Am amestecat foarte bine ouăle. Acum dau bolul jos cu atenție, să nu mă ard, arde foarte tare. Aici am 250 de grame de ciocolată amară, pe care o voi pune peste ouă, toată așa împreună. Și voi mixa la viteză foarte mică. Trebuie să topim ciocolata în această cremă de ouă. Ciocolata mea s-a topit complet. Acum o voi lăsa să se răcească foarte bine la temperatura camerei, ca să putem merge mai departe cu crema. Așa arată, foarte bine arată. Și avem o cremă cât se poate de originală pentru doboș. Aceasta este cea mai originală cremă. Doar că nu folosim blaturi din ouă, dar este și mai bun. O să facem și cu blat din ouă. Pun o esență de vanilie. Amestec și las la răcit. Scrieți în comentarii de unde mă urmăriți și eu vă salut cu mare drag. Și așa rămâne până când se răcește, după care continuăm rețeta. Ne vedem foarte repede. Dragii mei, crema s-a răcit și o să o pun deoparte. Așa arată crema mea. O consistență foarte bună. Acum voi mixa untul fără zahăr, pentru că avem suficient zahăr aici. La viteză mică îl voi face spumă. Am mixat bine untul. Voi pune cacao. 50 de grame de cacao în unt. Și voi mixa încet, în continuare, până omogenizez cacaoa și untul. Așa arată. Foarte bine. Așa trebuie să arate. Perfect. Pentru doboș. În această compoziție voi incorpora această cremă. O să pun câte 2 lingurele. Nu foarte mult odată. Și tot așa incorporez. Mai pun o tură.
Și tot așa pun și încorporez până termin toată crema de ouă de încorporat peste unt. Am pus toată crema, acum voi amesteca. Crema mea pentru doboș este gata. Și așa arată crema noastră pentru doboș. Cea mai bună cremă din toate timpurile. Uitați aici ce finețe și ce bunătate de cremă am eu aici. Cea mai bună cremă pentru doboș. Uitați aici. Așa se face. Foarte netedă și foarte, foarte bună. Super! Acum nu-mi rămâne decât să umplu doboșul meu cu biscuiți. Puteți face cu biscuiți digestivi, cu biscuiți cu cereale, să mâncați mai sănătos. Am pregătit un platou unde voi umple doboșul meu. Aici, pe o tavă, am așezat cei 12 biscuiți pe care îi voi face cu caramel ca și ultimă foaie. Dar asta mai târziu. Acum va trebui să împart așa din ochi cam în 6 părți. Acum o să pun foarte puțină cremă în farfurie pe fundul vasului pentru a putea așeza biscuiții, să nu alunece. Un truc pentru dumneavoastră. Acum voi pune primii 12 biscuiți subțiri, cei mai subțiri pe care îi găsiți. Și voi așeza câte 3 bucăți pe un rând. Trei rânduri așa și 4 rânduri pe lungime. Așa arată. Peste care voi pune un strat de cremă. Trebuie așezați cu mare grijă pentru a nu se deplasa prea mult biscuiții de la locul lor. Primul strat îl așezăm puțin mai greu, crema peste el, dar următoarele se așează foarte, foarte bine. De aceea punem puțină cremă sub biscuiți și nivelăm pe toată suprafața. Așa arată al doilea strat de biscuiți peste cremă, în aceeași ordine. Și o să apăsăm foarte ușor. Trebuie să avem grijă să nu rupem biscuiții. Acum așez al doilea strat de cremă. Și nivelez peste tot. Și este exact la fel de bun ca și cel original. Exact, exact. Biscuiții foarte subțiri, de foarte bună calitate trebuie să fie biscuiții. Au același gust ca și blatul. Și culoare și tot este la fel. Acum pun al treilea strat.
Vedeți cum arată? Foarte bine arată. Să vedeți, gustul este perfect. Acum voi pune următorul strat de cremă și voi întinde peste tot. Vedeți că se întinde foarte, foarte ușor și frumos. Nu este nicio problemă. Doar trebuie să avem grijă să nu se deplaseze biscuiții de la locul lor. O să pun următorul strat de biscuiți. Dacă vreți să faceți un doboș mai mare, dublați cantitățile. Însă mie mi-ajunge, este suficient. Acum o să pun următorul strat de cremă și voi nivela. Și am ajuns și la ultimul strat de biscuiți. Și imediat sunt gata. Și voi pune ultimul strat de cremă. Voi face puțin și marginile. Și așa arată doboșul meu, cel delicios. Așa arată, nu este gata. Mi-a mai rămas puțină cremă pentru decor. Pun deoparte doboșul. Avem cei 12 biscuiți pe care îi așez pe hârtie de copt. Și într-o cratiță o să pun 150 de grame de zahăr tos și o să-l topesc pe foc, unde voi pune 2 linguri de oțet de 9 grade. Și voi amesteca până când creez un caramel. Caramelul este gata. Acum îl voi pune peste biscuiți. Trebuie lucrat repede cu caramelul pentru a nu se întări. Distribui pe toată suprafața biscuiților. Vedeți că se usucă foarte, foarte repede, la minut. Iar acum cu un cuțit, cât este cald, voi tăia printre biscuiți aceste canale. Așa arată caramelul. Foarte bine arată. Așa trebuie să fie. Perfect lucios. Acum restul de cremă o voi goli într-un poș. Și voi face un mic ornament pe doboșul meu. Voi pune crema în poș și voi termina de asambla prăjitura mea, doboșul. O să fac niște mici șănțulețe peste doar pentru decor, pentru că arată mult mai bine. Acum voi face un mic decor. Peste care voi așeza bucățile de caramel. Și așa arată senzaționalul meu doboș din biscuiți cu cremă originală de doboș. Așa arată doboșul meu de astăzi. Vă invit să pregătiți această incredibilă rețetă la îndemâna oricui și este senzațional de frumos și de bun.
Vă mulțumesc frumos că ați fost alături de mine și la finalul acestei super rețete. Și dacă aveți gusturile mele, încercați doboș de casă din biscuiți. Cremă făcută de doboș. Perfectă. Originală, bineînțeles. Și până la un nou video, eu vă spun toate cele bune. La revedere!